Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Astăzi discutăm despre cele 58 de depozite rusești de muniții distruse în regiunea Tver, avem imagini din satelit care atestă acest lucru și discutăm despre faptul că Putin nu știe încă cu ce să înlocuiască amenințările nucleare, pentru că acestea și-au pierdut semnificația și tăria. Potrivit The Washington Post, la Kremlin este din ce în ce mai conștientizat faptul că Occidentul nu este dispus să accepte amenințările nucleare, iar președintele rus Vladimir Putin caută noi modalități de a-și impune liniile roșii. La începutul lunii septembrie, Putin a avertizat că dacă Occidentul ar fi aprobat loviturile Ucrainei în adâncimea Rusiei, acest lucru ar însemna că Moscova este în război cu NATO, iar propagandiștii ruși s-au și grăbit să zdrângăne armele nucleare. Dar în interiorul Kremlinului există o înțelegere tot mai mare că utilizarea repetată a amenințării nucleare începe să-și piardă puterea, iar liniile roșii ale Moscovei sunt în mod constant depășite. Analiștii și oficialii apropiați diplomaților ruși spun că Putin caută în schimb un răspuns mai măsurat și mai limitat din partea Occidentului, dacă Occidentul permite Ucrainei să folosească rachete cu rază mai mare de acțiune pentru a lovi Rusia. A existat o suprasaturare a amenințărilor nucleare, a spus un oficial rus care a vorbit sub condiția anonimatului, din cauza sensibilității subiectului. Există deja imunitate la astfel de declarații și nu sperie pe nimeni. Un academician rus cu legături strânse cu un alt diplomat ruși a fost de acord numind opțiunea nucleară cea mai puțin probabilă dintre scenarii, pentru că ar duce într-adevăr la nemulțumiri între partenerii Rusiei din sudul global și de asemenea pentru că, evident, din punct de vedere militar, ar fi o catastrofă. Putin caută diverse opțiuni pentru a reduce sprijinul occidental pentru Ucraina și pentru a încerca să asigure respectarea liniilor sale roșii, potrivit Tetianei Stanova, fondatoarea companiei franceze de consultanță politică Arpolitic, care spune că există opțiuni pe care nu vrea să le urmărească și există opțiuni pe care este dispus să le ia în considerare astăzi. Iar el consideră armele nucleare cea mai proastă opțiune pentru toată lumea, inclusiv pentru el. Ziua 943 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 23 septembrie 2024, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei din 24 februarie 2022 se ridică la 643.750 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi grele pe frontul din Ucraina, între care 1330 de militari, 16 tancuri, 30 de vehicule blindate de luptă, 81 de piese de artilerie și 2 lansatoare de rachete. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Imaginile prin satelit au arătat că 58 de clădiri de arsenal, o cale ferată și un tren au fost distruse în regiunea Tver. Au apărut noi imagini din satelit ale celui de-al 23-lea arsenal al Direcției Principale de Rachete și Artilerie a Ministerului Apărării al Rusiei, situat în apropierea satului Oktyabrsky din regiunea Tver, unde se poate observa că peste 58 de clădiri de depozitare au fost distruse, mai multe zone deschise cu muniție au fost de asemenea distruse și calea ferată a fost avariată împreună cu niște trenuri care transportau muniție. Sursa, cercetătorul american OSINT, M.T. Anderson, pe X. Acesta citează niște date satelitare. După atacul dronelor ucrainene din 21 septembrie a avut loc un incendiu și o detonare la arsenalul de muniție din Oktyabrsky, apoi autostrada federală a fost blocată în regiunea Tver și stația a fost evacuată. Imaginile din satelit arată că partea de nord a depozitului a suferit pagube semnificative.
Peste 58 de clădiri de depozitare și mai multe zone deschise au devenit scrum sau au fost grav averiate. Au fost afectate și zonele pentru încărcarea muniției către calea ferată. Analiștii OSINT cred că acolo erau trenuri cu muniții la momentul loviturii. Reamintesc că în ultima săptămână au avut loc 2 lovituri ucrainene asupra depozitelor de muniții din regiunea Tver, Rusia. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați link-urile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.